Madalina Gabriela Modru studiază canto, muzică populară la Școala Populară de Arte și Meserii din Constanța cu Elena Ionescu Cojocaru. Printre premiile câștigate de-a lungul carierei sale, amintim doar de locul întâi la Festivalul Internațional de Folclor Dobroge Mândră Grădina, ediția 8-a, locul întâi la Concursul Național Călător prin Tradiții și premiul întâi la Concursul Național de Creație Literară Poezia Tinereții de la Timișoara. Madalina adoră să cânte, să scrie poezii și să iasă în oraș cu prietenii. Mica solistă își dorește ca pe viitor să lucreze în televiziune. Motoul ei în viață este de 1000 de ori mai bine să fii optimist și să te înșeli, decât să fii pesimist și să ai dreptate. Mitica, te fac un dans, nu, Mitica? Am aflat că vrei să dansezi. Muzică populară, eu românească. Nu vreau orice, tanti Mădălina. Nu, știu, Mitica, știu. Dansez variații. Și muzică populară, că ești român, mă, Mitica, până la urma urmei. Așa că hai să o chemăm pe Mădălina, invitata noastră. Mădălina! Hai, Mădălina! Și costum popular frumos are și trandafir în păr. Bine ai venit, așa cum îi place lui Mitică. Cum vede o domnișoară sau o fetiță cu trandafir în păr? Cum îi cântă? Dar am pus trandafir în păr. Nu știi melodia? Nu știu. Nu știu. Să mă înveți. Nici eu nu știu. Ce credeai tu, că știi toată melodia? Mădălina, tu ce știi să ne cânti? Astăzi o să vă cânt muzică populară dobrogeană. Bine faci. Melodia pe care o voi cânta astăzi aparține răposatei Elena Roizel. Frumos că ai preluat melodiile. Bravo. Mare ce, drag. Ce ne vei interpreta? Ce melodie? Cum ai spus să numește? Când eram eu tinerică. Când erai tu tinerică. Încă mai ești tinerică. Încă. Și ce alte melodii mai ai tu preferate așa? Eu mai cânt partea Olteniei. Da. Și toate melodiile doamnei Elena Roizel sunt preferatele mele. Mitică parcă cântă când vorbește, nu? Da, zici că acum... De cât timp cânti? De la ce vârstă? Când de mică. Când de mică, nu? De când te știi, nu? De când mă știu. Și tot te știi de când? M-am născut cântând. M-am născut între Carpați, la poale de munte. Deci tu o replică. Cântă-i eu m-am ceva. Născut între Dunăre și Mare. Ai, Mitica, cum știu copiii noștri să te încuie, Mitica. Eu seamă poezeț, pe adâncul apei patru ochi lucește. Ce să fii, bă, oare? Cred că e doi peste. Mitica, hai să te învăț cum e cu gramatica și să o lăsăm pe Mădălina să ne cânte. Așa era poezia? Da. Olă, Mitica, Mitica. Mult succes! Mulțumesc. Noi te susținem, da? Mulțumesc. Și telespectatorii și cei de aici, publicul. Mădălina! Mădălina! Yeah.